Bună dimineața! De ce ești părăsit, părăsită? De ce te părăsește soția, soțul, iubita, iubitul? E un lucru care o să-l detaliez poate de altă dată. Acum ce-mi vine? În primul rând e corpul, e atracția sexuală. Și al doilea punct e dominația psihică. Să începem cu atracția fizică dintre bărbat și femeie. Bărbatul poate fi atras de mai multe femei. Femeia poate fi atrasă de mai mulți bărbați. Asta e o naturaleța vieții. Nu e ceva inventat. Suntem poligami. Adică femeia poate fi atrasă nu doar de soț, bărbatul poate fi atras nu doar de soție. Astea sunt primele indicii ale păcătuirii, în ghilimele. După aia psihic sau emoțional, mai bine psihic, e o dominare acolo. Nu există egalitate în relație. Ori femeia îl domină pe bărbat, ori bărbatul pe femeie. Ori în cele mai frumoase cazuri din lumea asta, există acolo un compromis, o supunere din partea amândor. Bun, cel supus de cât? Ăla ține în el. De obicei femeia face asta. Ea nu poate să fie într-un fel o egalitate cu bărbatul, psihic. Nu se descurcă ca bărbat. Nu are stabilitate ca bărbat. Nu își găsește așa rapid job ca bărbat. Nu poate produce așa rapid bani ca bărbat. Baza ei într-o stabilitate cât de cât, financiară sau de alt tip. Eu nu mai știu ce am zis până acum. Nu pot să le țin minte, să vorbesc așa robotic. Vedem cu ce vine. Explicațiile oricum nu s-au sens. Dar totuși vedem ce mai vine. Dacă nu stăm așa un pic în tăcere. Mai este o fază aici, că dacă tu nu te ai pe tine, tot timpul, tot patosul tău, bazele îți pui în celălalt, în jobul tău, în casa ta, în mașina ta, în femeie, în bărbat. Dacă tu nu te ai pe tine, ca să fie o bucurie cu tine, mereu, bazele psihice și emoționale le pui în celălalt. În celălalt fiind orice pe lumea asta. Într-o haină, într-o mașină, într-o iubită, într-o iubită. Orice e celălalt, nu-i doar o persoană. Bazele punându-ți în celălalt sau în corp, în propriul tău organ sexual. Astea când îți vor lipsi, îți vor lipsi bazele, tu pici de undeva, jos. Baza ta, dacă nu ești tu ca susținere mereu, tu ca ființă, ca nu ca persoană,
persoana e falsă. Al baza asta, când îți va lipsi, adică sexualitatea în corp sau stabilitatea psihică sau stabilitatea emoțională, îți va lipsi, că astea sunt bazele. Trebuie să învățați să vă aveți pe voi ca să nu mai suferiți niciodată. În primul rând, trebuie depășit orgasmul sexual. Bărbatul de asta e corupt, femeia nu. Că femeia poate să aibă parte de organ când vrea. Dar din cauza că poate să aibă când vrea, și ea e dominată de orgasmul ăla. Deci ambii sunt în aceeași situație. Orică bărbatul trebuie să cucerească, să facă efortul ca să aibă orgasm, și femeia nu face efortul, dar nu vrea pe oricine, e aceeași stop acolo. Bun. Mai vedem cu ce vine, că nu-mi vine. Dacă ați vorbit cu mine, m-ați întrebat lucrurile astea, v-aș răspunde mai direct, că aș vedea problema. Așa, vorbind general, mi-e foarte greu să vorbesc general și pe un telefon așa, e dificil. Eu n-am înnebunit să vorbesc cu un telefon, da? O facem și pe asta. Bun, acum la nivel psihic, unul din ei ține mereu în el. Nu-i place ceva, după aceea nu-i place altceva, ține în el. În el crește distanța între... Deci în capul lui crește distanța între voi. În capul tău, când îl vezi că tace și așa, și se supune cumva, că n-are ce să facă, în tine crește apropierea dintre voi. Dar e doar o iluzie psihică, având bazele în celălalt mereu. După aia, emoționalul, prea multe filme. Dragostea există, alea, ce frumos e în doi. Care vi se întâmplă chestiile astea, sunt chiar adevărate, dar doar la început vi se întâmplă. La început e o euforie maximă în fizic, în emoțional și în mental, foarte mare, dar după aia tot scade. Scade din cauza robotismului vostru. Sunteți învățați să iubiți ca și cum munciți, adică robotic. Tu nu simți munca când o faci, așa nu simți amorul când îl faci. Că dacă ai simți amorul când îl faci, deja tu ai începe să faci dragoste cu tine, cu propriul tău corp. Ai începe să-ți iubești psihicul tău, așa tâmpit cum e. Ai începe emoționalul să dispară față de celălalt. Adică să nu fie așa exagerat față de celălalt. Și strict de ce vă înșală soțul, soția, sau de ce vă părăsește, sau de ce... Pentru că e atras de altcineva, Doamne ferește. Păi dacă vine acum o gagică, pot să fiu căsătorit cu 7 femei și mă atrage. Și e atrasă de mine. Păi, ce facem? Stăm și ne uităm unul la altul? Cum viața trece pe lângă noi? Acum mai există ceva. Voi puteți și să vă înțelegeți între voi cumva, un fel de compromis, dacă vreți să nu fiți înșelați sau așa, dar trebuie să vreți amândoi faza asta. Dacă o vreți amândoi, e ok. Dacă o vrea numai unul și celălalt mimează că o vrea și el, e fals. Dacă o vreți amândoi, puteți faceți un compromis. Nu-i greșit. Dar asta e lipsa, voi nu vă aveți pe voi de a suferiți. Plus de asta, dependența de orgasmul sexual. Nici femeia care se duce cu altul nu se simte mai bine ca și cu tine. De moment poate da, dar își va proiecta iar titalul ei mental pe el. Și o va dezamăgi mereu
bărbatul ăla. Din ce cauză? Că ea, în capul ei, își face un film cum trebuie să fie bărbatul. Și filmul ăla, la început, ea nu-l vede filmul ăla. Când se întâlnește prima dată cu un bărbat. Nu-l vede, că o ia euforia și pe ea, în corp, în minte, în emoțional, da? După ce se întâlnește cu el, euforia ușor pleacă și atunci îi apare mai mult filmul din cap. Deci bărbatul imaginar, în capul ei, îi se face tot mai mare și îl vede pe năcăjitul ăsta săracu, că nu poate să facă nimic, nu poate să sufle, dă numai beșinte de ziua. Și clar, îi se mărește visul ei în cap. Că îi se duce euforia din ea, din psihic și din corp. Euforia aia putem să-i spunem și șamadi. Doar că e un șamadi dependent de celălalt. Adică e starea ultimă de beatitudine, dar e dependentă de celălalt. Starea ultimă de beatitudine trebuie să scape de orice dependență, să fie prin ea însuși baza ta. Adică tu să fii starea aia. Și în primul rând căsătoria, nu? Tu îi promiți celuilalt că vei sta cu el. Ești un prezicător, știi sigur chestia asta. E o presupunere că vei sta cu femeia sau cu bărbat. Sună alarma, trebuie să mă la lucru. Deci e o presupunere. Tu poți să-i juri credință până când viața vă va despărți corect, dar e o presupunere asta. Nu e ceva real, că tu nu știi ce se întâmplă peste 5 minute. Dacă vine Madonna sau dacă vine un bărbat cu un sac de bani, tentația e foarte mare. Dacă nu apare Madonna sau un sac de bani, stai cu putre, du, stai cu putre, dar nu? Oamenii care stau împreună mai îndelung timp, e un atașament. Cumva el nu poate face fără celălalt, sau nici cealaltă fără el, e un atașament. Așa vede viața prin obstacolele astea. Exact cum vedeți voi viața prin depresie și anxietate, așa văd și ea, prin celălalt. El nu se vede niciodată fără celălalt. Din frica lui, din dependența lui, nu din iubirea lui. Capacitatea de a iubi pe celălalt înseamnă mult mai mult decât o sexualitate sau o înțelegere psihică sau niște emoții pozitive. Iubirea înseamnă însă natura noastră. Da, e greu de înțeles asta. Adică noi suntem iubirea cumva. Dar nu iubirea față de celălalt. Mintea femeii, de exemplu, a fost toată viața condiționată. Ea intră într-o relație. Aia nu se supune bărbatului niciodată. În aparență, da. În realitate, nu. Bărbatul supus-o, păi o supune prin religie, nu? Doar bărbați au religie. O supune prin societate, doar bărbați au statut social, nu? Bine, au și femeile, dar nu se excepție. Au cafeluță de dimineață. Puneți întrebări, iubire, alea, că atunci vine mai mult, așa, mi-e greu să vorbesc cu un telefon, ce să vă explic? Știu exact
cum puteți să le depășiți, exact. Dar doar trebuie să vă aud, să văd în ce zonă sunteți. Și la o chestie de asta durează mai mult timp. Ai că o anxietate tratează mai ușor, dar chestiile astea aș putea spune că iubirea e la baza anxietății. Voi aveți nevoie de iubire, de-aia aveți anxietate. Și puteți spune și asta. Deci e ceva mai profund decât o anxietate de suprafață care poți trata mai ușor. Să vedem ce mai bine. De exemplu, un actul sexual trebuie să intri perfect conștient de fiecare. Nu în inconștiență. Că în inconștiență știi cum faci. Tu nu vezi ce se întâmplă, nu auzi ce se întâmplă, nu simți ce se întâmplă, doar simți orgasmul, o stare de bine. Și atunci de-aia va atrage orgasmul sexual sau sex. Pentru că tu nu simți nimica. Că dacă ai simți, ai vede, ai auzi, ai avea toate senzații, ai avea toată mâna trezită, toate mișcările corpului, ai vedea că nu-i nimic acolo, în actul sexual. Și nici în orgasm. Există o beatitudine, dar când beatitudinea aia ești tu, orgasmul pică. Nu înseamnă că nu-l faci sau că-l faci. El pică, că are o stare mai mare. Cum îi zicea Oșu sau alți înțelepți, orgasm cosmic. Intri orgasmic în actul sexual. Intri perfect conștient. Simți tot. Simțim tot. Vezi că atingerea nu e așa frumoasă. Vezi că vederea nu e așa frumoasă. Vezi că auzul nu e așa frumos. Vezi că mirosul nu e așa frumos. Dar nu că ele n-ar fi frumos. Vă explic așa ca să înțelegeți. Ele sunt foarte frumoase. Dar odată trăite, cumva nu ți le mai trebuie. Bucurie odată trăită, total conștient, nu mai ți-o trebuie. Nu ești dependent de ea, să zic mai bine. Și referitor la actul sexual, e o descărcare energetică, actul sexual. Te încarci energetic, nu ți-o poți duce energia aia în creație, în a crea, în a crește tu ca ființă, să se urcă la cap, da? Cumva, să se urcă la cap energia aia, te duci, te descarci, după aia te ia somnul, te ia alea și ai scăpat de energie. După 24 de ore, iar să refaci energia, de-aia vă trăm mereu. 24 de ore s-a refăcut energia sexuală, iar nu știi ce să faci cu energia aia. Se urcă la cap, te enervezi, ai stres, ai aia, iar ți-o dai afară și iar ești descărcat și iar te simți epuizat după actul sexual, total epuizat. Tu ți-ai pus bazele în ceva care nu-i viața ta, e o plăcere de 3 secunde. Păi, punându-ți o plăcere de 3 secunde, bazele, aia poți să o ai, poți să nu o ai, poți să te îmbolnăvești în corp să nu mai ai. Îți pui bazele în ceva total departe de ființa ta. Mai fumăm o țigară și eu. O luăm către job. Ia apare și frustrarea în cuplu, că noi suntem poligami. Suntem atrași de mai multe femei, de mai mulți bărbați. Asta e natura, e ceva natural, nu o inventez eu aici, nu o spun eu invenții sau prostii. Vă spun cum e natura noastră.
De-aia și-a inventat relația, adică frustrarea asta permanentă, că doar așa puteți fi controlați de oricine, fiind frustrați și înfricați de oricine pe lumea asta, prin frică și prin frustrare ești controlat. De acolo și căsătoria. Păi tu nu mai poți ridica nivel corporal, de animal, de organ sexual, nu mai poți ridica să-ți înțelegi psihicul, să înțelegi partea emoțională din tine. Nu mai poți. Ți-ai dat-o afară, energia e gata. Și pe o vrei din nou. Pentru alea 3 secunde, îți ia 24 de ore. Adică o parte din alea 24 de ore, energia crește, tu nu știi să o direcționezi. După aia o dai afară, scade. Nu mai ești terminat cum ar veni. Și doi la mână pe voi nu vă bucură un condus, o plimbare. De-aia vă stă capul doar acolo, la orgasm. În primul rând a fost interzis, tot ce e interzis sau nu s-a vorbit despre el, e o atracție mai mare. Acolo nu există o atracție. Dar fiindu-vă interzis, îl doriți foarte tare. Și cum ne dăm seama de asta? Foarte simplu. Ești într-o relație. Ai făcut vreodată 5 ore amor cu iubita, cu iubita, sau 10 ore. N-ai făcut. Deci n-ai dus atracția aia până la maxim, că nu poți. Dar se poate. Numai nu poți. Ca să devină doar o gimnastică, nimic altceva. Și încă o chestie. Femeia sau bărbatul, voi ziceți că se schimbă. O cunoști și după aia când te lasă, spui că se schimbă. Păi normal, mă, viața înseamnă schimbare. Viața nu e ceva static, neschimbător. Schimbarea e singura constantă în viață. Adică singura realitate e schimbarea. Cum să nu se schimbe? Că zici după aia, e altă femeie. Păi normal că e alta, că se schimbă. E alt bărbat. Nu știu, am cunoscut un bărbat, acum e altfel bărbat. Păi normal că se schimbă. E o normalitate schimbarea. Tu ai vrea să fie la fel? Asta dovedește că vrei să fii un robot pe care tu să-l folosești. Dacă vrei să fie la fel. Vrei să fii un robot, să fie la fel, cum l-ai cunoscut, până moare. Pe ce ființă mai e aia? De acolo apare controlul asupra celuilalt. Vrei să fie la fel. El se schimbă și el e o ființă ca și tine. Lecții de amor de dimineață, nu? Și oricum, voi când suferiți, voi nu suferiți după femeie, după bărbat. Niciodată. N-ai cum să suferi. Tu suferi după propriile tale senzații. Propriile tale gânduri despre iubire, propriul tău orgasm, propriile tale emoții care le-ai avut și nu le mai ai. Ți-o dă pe negativ. Tu după asta suferi. Deci trebuie să înțelegeți foarte clar. Bărbatul suferă și femeia după orgasmul sexual care l-a avut cu partenerul propriul lui, da? După gândurile lui, cum și-a imaginat viața mereu și a dispărut, și după emoțiile care le-ați avut în timpul ăla, dar s-a voastre toate,
Păi nu suferiți după celălalt, Doamne ferește. N-am văzut un om în viața asta să sufere după celălalt. A, că spuneți voi că suferiți după celălalt, da. Dar voi suferiți după propria senzație în voi. Nu mai aveți și vă dă nasol după aia. Vă dă negativ la greu. Te rupe, deci. Eu știu că și eu am trecut prin ele. Așa, ca într-o iluzie. A cât eram mental și eu știu că am trecut prin ele. Foarte dureros. Durează poate luni, ani, dar să nu vă speriu, hai să zic luni. Dar cu ajutor, doar cu ajutor, și eu sunt aici, puteți ușor să înțelegeți și să depășiți, să nu mai suferiți niciodată, nici măcar după voi înșivă. Vă trebuie deschidere, vă trebuie să luați contact cât mai rapid. Și trebuie să mă ascultați ce vă spun la momentul ăla când vă spun. Să practicați. După aia, vii tot mai ușor. Baza a ceea ce vă explic, ușor, ușor vă explic să vă înțelegeți corpul. Vă explic să vă înțelegeți mintea. Vă explic să vă înțelegeți emoțiile. Cu asta vă pot ajuta. Dar deodată ce ți explic, să fii atent, să prinzi, nu vei prinde tot dintr-o dată, da? Pe rând, vei prinde. Prinde în a ți înțelege corpul tău, mintea ta, emoțiile tale. Eu vă mulțumesc și ne auzim noi. Ciao, ciao.